Bună să vă fie inima, dragii mei! Sunt Dita Depner și astăzi vreau să vă vorbesc despre efectele analgeziei epidurale asupra copilului, pentru că ele trec foarte repede, în câteva secunde și în placentă și astfel afectează tot procesul nașterii și nașterea copilașului vostru, cât și sistemul lui. În primul rând, în momentul în care mama primește analgezie epidurală, de fapt procesul nașterii se întrerupe, iar copilul se va simți abandonat și singur în tot procesul, pentru că nașterea este o colaborare între hormonii mamei și hormonii copilului și în momentul în care mama este amorțită, ea nu mai colaborează pentru că hormonii ei se opresc, iar totul devine o chestie medicalizată. Asta este un prim efect psihologic și emoțional foarte puternic în care copilul se simte părăsit și o să-i marcheze efectiv personalitatea și subconștientul cu această experiență negativă în care la un moment dat mama l-a părăsit, deși mama este încă acolo, doar că nu mai colaborează. Cele mai multe efecte ale epiduralei se manifestă în primele 30 de minute după administrare la copil prin stres fetal. Alimentarea cu oxigen scade la copil pentru că în momentul în care copilul primește acea anestezie prin intermediul placentei de la mamă, nu mai primește suficient oxigen. De ce? V-am spus în celălalt video la care vreau să vă rog să vă uitați. Efectul epiduralei scade tensiunea la mamă, scăzându-i tensiunea, alimentarea cu oxigen a mamei la copil scade și atunci copilul intră în stres fetal. Asta înseamnă că îi cresc foarte tare bătăile inimii sau îi scad foarte tare. În momentul în care copilul este în stres fetal, singura grijă a medicilor este să-l scoată cât mai repede ca să îi salveze viața. Bun, dacă mama face cumva febră datorită efectului advers al epiduralei, copilul este imediat separat după naștere de mamă pentru că îi se administrează și lui antibiotic preventiv, deși febra nu provine de la o infecție. Un alt efect psihologic, emoțional foarte important este că separarea asta de mamă și sentimentul firesc de atașament sunt bruiate de efectele negative ale blocării hormonilor nașterii, hormonii nașterii care conțin oxitocină. Gândiți-vă că o femeie în momentul în care naște are cea mai mare cantitate de oxitocină din toată viața ei. Nici când ați fost îndrăgostite nu ați fost atât de plin de oxitocină cum sunteți la naștere. Deci nașterea, în momentul în care se termină și copilul aterizează în brațele mamei, are acest proces de eliminare a oxitocinei în cantitate atât de mare, tocmai ca să ne îndrăgostim de copilul nostru și să nu-l părăsim. Și atunci, bruind procesul natural al nașterii, procesul hormonal natural al nașterii, acești hormoni, oxitocina, hormonii dragostei, nu se mai eliberează pentru că corpul este blocat de substanțele chimice din opioidele, din analgezie și oxitocina care provoacă contracții mecanice și așa mai departe. Gândiți-vă că aceste toxine, mama le elimină cam în 2 ore după ce i s-au administrat, da? Dar gândiți-vă că epidurala este o dozare continuă, da? Ea nu este gata, am administrat epidurala și gata. Atâta timp cât femeia naște, epidurala este acolo și este picură efectiv anestezicul în corpul mamei. Deci ea elimină în cam 2 ore acel anestezic, acele toxine din corp. Copilul le elimină doar în 8 ore, adică e de 4 ori mai mult, da? Pentru că sistemul lui imunitar necopt, pentru că se coace doar după 2 ani și asta prin alăptare, da? Are nevoie de 8 ore ca să elimine din sânge toxinele acumulate de la epidurală. După 36 de ore după naștere, copilul încă mai elimină prin urină toxinele anesteziei, deci chiar nu recomand epidurala în naștere, pentru că puteți gestiona atât de frumos și atât de simplu durerile prin imersie în apă sau naștere în apă. Bun,
Ce se mai întâmplă cu copilul? Copilul, de obicei, după o naștere cu epidurală, va avea un scor APGAR mai scăzut. Știți, nota aia la naștere care se dă și care, știți cum e, toți medicii au 10, înainte cezariana nici nu se vorbea de 10, acum toți sunt 10 pe linie. Cezariana, de exemplu, pornea de la 9, dar nu de la 10. De ce? Pentru că copiii sunt anesteziați și ei. Asta înseamnă că afectează alăptarea, înseamnă că copilul se atașează mai greu la sân pentru că este adormit, doarme pe el, pentru că este anesteziat. Da, merită oare? Eu zic că mai repede merită să lucrăm cu psihicul nostru și să facem toate lucrurile ca ele să nu ajungă în situația, femeile să nu ajungă în situația să aleagă epidurala de frică sau de negestionarea corectă a travaliului. Căutați pe YouTube-ul meu, sunt foarte multe filmulețe cu nașteri frumoase, nașteri în apă și să vedeți cât de liniștite sunt mamele. Informați-vă despre nașterea asta, pentru că gândiți-vă că, uitați câte efecte secundare are epidurala asta, gândiți-vă cât de puține, adică 0 efecte negative are apa asupra corpului. De ce? Pentru că în apă ne relaxăm, mușchii perineului se relaxează, noi ne relaxăm psihic, deci avem toate șansele să ne aducem copiii pe lume în apă, fără a avea atâtea probleme care se nasc de la o epidurală sau o altfel de anestezie. O să vă rog să vă uitați și la celelalte videouri pe care le-am postat despre epidurală, tocmai ca să vă informați și să nu mai acceptați epidurala ca pe o bombonică și un bonus, că lasă că scap mai repede sau scap mai ușor. E discutabil și important e să vezi un pic care sunt consecințele și să pui în balanță dacă merită sau nu merită chestia asta. Deci, dacă ai întrebări, scrie-le. O să fac videouri sau dacă nu sunt foarte lungi, o să explic cât știu și eu, pentru că nu sunt medic, ci sunt doar educator prenatal, dar aceste lucruri le găsești efectiv făcând un research singură, da? Pentru că orice medicament administrat are efecte secundare și vă rog din suflet să vă învățați să citiți prospectele. Apropo de prospecte și de medicamente care se dau cu atâta lejeritate în sarcină, când aud că se dă Nospa, ca și cum am fi... Nospa este noul sport național al României, chiar vreau să atrag atenția că acest Nospa folosit atât de des în sarcină, apropo, în prospect găsiți că este contraindicat în sarcină. Când aud femei că ele toată sarcina au luat câte 2 Nospa-uri pe zi, îmi vine să nebunesc, pentru că, până la urmă, ăla este un antispastic, ok, o liniștește, dar ce-ar fi să găsim niște variante? Uite, chiar acum lucrez la niște CD-uri de relaxare pe care să le puteți achiziționa, ca să începeți să vă relaxați singure, fără medicamente care au efecte secundare. Dar Nospa-ul ăla nu e ok în sarcină, nu-i face bine copilului, îi produce stres fetal, mai citiți, nu vă lăsați așa burite că gata, m-a durut un pic burta și mi-am luat un Nospa. De ce se întărește burtica? De ce avem contracții false în timpul sarcinii, deja din luna 5-a, 6-a? Pentru că suntem prea agitate, uităm de noi și atunci corpul ne amintește, hello, ești însărcinată, ce ar fi să o lași mai ușor și să fii mai relaxată, să te conectezi mai bine cu bebelușul tău și să faci lucruri care să îți provoace plăcere și liniștire, da? Și atunci, în loc de Nospa, hai să învățăm să ne relaxăm. Sunt atâtea variante acum. Nu vă mai năpustiți asupra medicamentelor, pentru că pilula nu vine sănătatea nu vine dintr-o pilulă, nu a venit niciodată. De aceea, atenție cu ce medicamente luați și câte luați. V-aș recomanda alternative super sănătoase, homeopatia, de exemplu, naturopatia, faceți Bowen, faceți craniosacrală, faceți acupunctură, faceți masaj, Reiki, reflexo, sunt atâtea variante care ajută mult mai mult decât îndoparea organismului și blocarea simptomelor prin niște reacții chimice ale unor chestii chimice. Informați-vă, da? Asta este cel mai important lucru și după aceea alegeți ce credeți că vi se potrivește, dar măcar informați-vă și alegeți în cunoștință de cauză, că asta este cel mai important, pentru că copilul vostru vrea niște părinți fericiți și sănătoși și conștienți
care să-și asume nașterea și să nu meargă la naștere ca la tăiere, da? Vă rog din suflet, hai să schimbăm lucrurile astea, să nu mai le gândim așa. Vă aștept pe canalul meu de YouTube cu multe videouri, sunt peste 130 acum și o să fie tot mai multe și uitați-vă și pe site-ul meu ditadepner.ro, unde găsiți vreo 15 articole scrise despre, apropo, nașterea în apă, pentru că tot îi fac reclamă pentru că este cea mai bună. Eu am experimentat-o la a doua naștere și a fost tămăduitoare. Nu se compară o naștere în aer cu o naștere în apă. Este, nu știu, paradisul. E mult mai ușoară decât nașterea în aer și acolo am scris 15 articole despre nașterea în apă. Știți pentru cine? Pentru medici. Ghiciți cine le-a citit? Femeile. Pentru că, nu, medicii nu citesc bloguri de-astea, de habarniste, da? În fine, așa zice lumea. Așa că citiți acele articole despre nașterea în apă ca să vă liniștiți mintea că nu este niciun risc, copilul nu înghite apă, nașterea în apă este safe, da, atât timp cât se face corect și există într-adevăr cu multe excepții, 1, 2, 3 locuri în țara asta unde se naște în apă, dar putem cere ca să crească această variantă de naștere ușoară. Vă îmbrățișez și vă doresc o zi frumoasă și nu uitați să vă bucurați de viață, pentru că sarcina este absolut minunată și nașterea poate să fie fix la fel.